Vă salut, Arcași! Campionatul Național Indoor de Arc Istoric, sub egida Federației Române de Arc Istoric, episodul 2, ca să vedeți amploarea competiției. Acum, după o oră de la primul video, îl fac pe al doilea, ca să vedeți câți concurenți arcași au venit. Deci suntem peste 100. Suntem peste 100 de arcași. Câteva săgeți. Mulțumesc! Cu plăcere! E mai apropiat de... Peste 100 de arcași, cred că suntem 130. La Campionatul Național Indoor de Arc Istoric, sub egida Federației Române de Arc Istoric. Intrați pe site-ul Federației www.frai.ro și vedeți despre ce este vorba. Aliniamentul de tragere, ținta numărul 4, capră. Vedeți în diagonală? Acolo-i. Este aliniamentul de tragere spre zona de ținte, zona 1, zona de repaus, unde sunt băncile, echipamentul, arcurile, unde arcașii stau în timpul în care nu trag. Acolo e panou zona 2 și panou de antrenament înainte de începerea concursului și zona 2 de ținte. Aici e așa o doamnă portușor cu nene toți care stau la pește. Deci, așa organizează Federația Română de Arc Istoric concursurile și cam ăsta e numărul de arcași care vin la concursurile Federației Române de Arc Istoric. Vă salut, arcași, și numai nix!